Sfântul Iustin, martirul și filosoful, apologia întâia în favoarea creștinilor către Antoninus Pius. Împăratului Titus Aelius Adrianus Antoninus Pius, Augustul Cezar, și lui Verisimus, fiul filozof, și lui Lucius, filozoful, fiul natural al cezarului și adoptiv al lui Pius, iubitor de cultură, precum și sacrului senat și întregului popor roman, eu, Iustin, fiul lui Priscus, nepotul lui Bachius, născut în Flavia Neapolei din Siria Palestinei. Adresez această cuvântare și intervenția mea în favoarea oamenilor de tot neamul, care sunt pe nedrept urâți și chinuiți, ca unul care însumi fac parte din ei. Celor ce sunt pioși cu adevărat și filozofi, rațiunea le dictează să cinstească și să iubească numai adevărul și să renunțe a urma părerile celor vechi, în cazul când acestea ar fi greșite. Și tot rațiunea cea înțeleaptă dictează iubitorului de adevăr nu numai să nu urmeze pe acei care săvârșesc sau învață vreo nedreptate, ci ca, în tot chipul și mai presus de însuși sufletul său, să prefere a săvârși și a spune numai cele drepte, chiar dacă l-ar amenința moartea. Voi auziți că pretutindeni sunteți numiți pioși, filozofi, păzitori ai adevărului și iubitori de cultură. Dar dacă sunteți și în realitate așa, se va vedea, căci dacă venim acum la voi, venim nu ca să vă lingușim prin această scriere a noastră și nici din simpla plăcere de a vă vorbi, ci venim ca să vă cerem să faceți judecată în conformitate cu rațiunea cea dreaptă și așa cum se obișnuiește atunci când este vorba despre o cercetare, iar nu ca, lăsându-vă stăpâniți de vreo prejudecată și nici din complezență față de cei superstițioși sau din vreo pornire lipsită de rațiune sau din faima cea rea care s-a creat de mai multă vreme în jurul nostru, să aduceți vreo hotărâre care să fie împotriva voastră. Căci, după părerea noastră, voi nu puteți, pentru nimic în lume, să ne învinuiți de vreo răutate, decât doar că suntem defăimați ca niște lucrători ai răutății sau pentru că ni s-a dus faimă că am fi niște oameni răi. Voi ne puteți, desigur, ucide, dar cu aceasta să știți că nu ne puteți vătăma. Ca să nu se pară cuiva însă că toate acestea nu sunt decât niște cuvinte lipsite de rațiune și pline de îndrăzneală, noi cerem ca învinuirile care ni se aduc să fie cercetate și, dacă se va dovedi că așa stau lucrurile și în realitate, să fim pedepsiți precum se cuvine. Dacă însă nimeni nu va putea să dovedească ceva împotriva noastră, atunci rațiunea cea dreaptă dictează nu numai să nu nedreptățiți pe niște oameni nevinovați, doar pentru faima cea rea care circulă în legătură cu ei, ci mai degrabă să vă pedepsiți pe voi înșivă, care căutați să judecați lucrurile nu cu judecata cea adevărată, ci cu patima. Și orice om cu mintea întreagă vă poate declara că îndemnul acesta al nostru este singurul bun și drept, ca cei ce sunt conduși să-și dea socoteala cinstită despre viața și cuvântul lor. Și de asemenea, ca cei ce conduc nu cu sila și nici cu tirania, ci urmând o atitudine de pietate și de filozofie, să-și exprime părerea lor. Căci numai în felul acesta și conducătorii și cei conduși se vor putea bucura de bine. De altfel, și unul dintre cei vechi a spus undeva: dacă atât conducătorii cât și cei conduși nu vor avea o atitudine de filozofi, cetățile nu vor fi fericite. Sarcina noastră este, deci, de a da tuturor posibilitatea de cercetare a vieții și a învățăturilor noastre, pentru ca nu cumva pedeapsa acelora care ignoră cele ale noastre și dintre care unii ar greși, orbiți fiind de patimă, să cadă asupra noastră. Iar sarcina voastră este ca, auzind despre toate acestea, să vă arătați a fi așa cum cere rațiunea, niște drepți judecători, căci ar însemna un lucru fără de apărare înaintea lui Dumnezeu, dacă aflând cum stau lucrurile în realitate, nu ați căuta să săvârșiți cele drepte. După simpla denumire a unui lucru,
Și fără să ținem seama de faptele care cad în sfera acestui lucru, nu se poate considera ceva nici bun, nici rău. Pentru că, dacă am ține seama de numele cu care suntem caracterizați, ar însemna că noi suntem cât se poate de buni. Dar, pentru că noi nu socotim just ca, numai pentru nume, în cazul când am fi vădiți ca răi, să cerem a fi absolviți de pedeapsă, atunci iarăși, în cazul când nu se va găsi că am săvârșit vreo nedreptate, nici din cauza numelui pe care îl purtăm și nici din cauza felului nostru de trai, este de datoria voastră să vă dați silință ca nu cumva, pedepsind pe nedrept pe aceia care nu pot fi vădiți de învinuirile pe care le aduceți, să vă agonisiți pedeapsă cu judecata voastră. Deci, pe bună dreptate, nu ar putea rezulta de pe urma numelui nici laudă și nici pedeapsă, dacă nu s-ar putea dovedi prin fapte că ceva este virtuos sau rău. Cât privește în genere cei ce sunt învinuiți de voi, știți bine că, mai înainte de a-i cerceta și vădi de faptele lor, nu-i pedepsiți. Numai în ce ne privește pe noi, voi socotiți numele nostru ca o suficientă dovadă, deși, în ceea ce privește numele, ați avea datoria să pedepsiți mai degrabă pe cei care ne acuză. Suntem învinuiți că suntem creștini, dar a urâ ceea ce este bun nu este un lucru drept. Și iarăși, dacă cumva vreunul dintre cei ce sunt învinuiți tăgăduiește, spunând el însuși că nu este creștin, voi îl lăsați, ca și cum nu ați avea al vădi cu nimic că a păcătuit. Dacă însă cineva mărturisește că este creștin, voi îl pedepsiți numai pentru mărturisirea lui. Trebuie însă să cercetați atât viața celui ce mărturisește, cât și a celui ce tăgăduiește, pentru ca de pe urma faptelor să se arate în ce chip este fiecare. Căci, după cum unii care au primit învățătura de la învățătorul Hristos sunt îndemnați ca, atunci când sunt cercetați, să nu tăgăduiască, tot astfel, cei care duc o viață urâtă, fără a se gândi câtuși de puțin la aceasta, poate că dau prilejuri binevenite celor care și altfel sunt gata să învinuiască pe toți creștinii de impietate și nedreptate. Dar nici acest lucru nu este drept să se facă, fiindcă și printre ceilalți oameni mulți se împăunează cu numele și cu îmbrăcămintea de filozofi, dar nu fac nimic vrednic de făgăduința lor. Astfel, voi știți destul de bine că, dintre cei vechi, cei ce profesează și învață lucruri contrarii se intitulează cu un singur nume, acela de filozofi. Iar unii dintre aceștia au propovăduit ireligiozitatea, iar poeții de odinioară au denunțat pe Zeus și pe copiii lui ca pe niște desfrânați. Și totuși, cei ce profesează învățăturile acelora nu sunt câtuși de puțin respinși de către voi, ci unora ca aceștia voi le atribuiți chiar și premii, numai pentru faptul că defăimează prin versurile lor pe zei. Dar ce înseamnă aceasta? În ce ne privește pe noi, cu toate că declarăm sus și tare că nu săvârșim nicio nedreptate și nici nu profesăm niște astfel de învățături ireligioase, voi nu ne chemați să fim cercetați la tribunalele voastre, ci, mânați de patima oarbă și de biciul demonilor celor răi, ne pedepsiți fără de judecată, neținând seamă de nimic. Să spunem însă adevărul, deoarece, de demult, demonii cei răi, arătându-se pe pământ, au depravat femeile, au corupt copiii și au săvârșit lucruri înfricoșătoare pentru oameni, în așa fel ca să înspăimânte pe aceia care n-au putut să judece cu rațiunea faptele întâmplate, oamenii cuprinși de spaimă și neștiind că este vorba despre demonii cei răi, le-au dat numele de zei și au început să invoce pe fiecare cu numele pe care fiecare dintre demoni și l-a dat sieși. Și când Socrate, cu ajutorul rațiunii adevărate și în chip judicios, a încercat să dea la iveală toate acestea și să smulgă din mâinile demonilor pe oameni, atunci demonii înșiși, cu ajutorul oamenilor acelora care se bucură de răutate, au lucrat în așa fel
ca să-l ucidă pe Socrate, ca pe un ateu și ca pe un om lipsit de pietate, spunând că născocește niște demoni noi. Iar acum ei fac același lucru și cu noi. Căci nu numai la elini au fost date la iveală acestea de către rațiune prin Socrate, ci și la barbari, de către cuvântul însuși, care s-a întrupat, a devenit om și s-a chemat Iisus Hristos, căruia crezând, spunem nu numai că demonii care săvârșesc niște astfel de lucruri nu sunt drepți, ci că sunt niște demoni răi și impioși, care în ceea ce privește faptele nu se aseamănă nici măcar cu oamenii cei doritori de virtute. Pentru aceasta, noi suntem numiți și atei și mărturisim că suntem atei atunci când este vorba despre niște astfel de zei închipuiți, dar nu și atunci când este vorba despre prea adevăratul părinte al dreptății și al temperanței, precum și a celorlalte virtuți, care este neamestecat cu niciun fel de răutate, ci pe acela și pe Fiul cel venit de la El, care ne-a învățat toate acestea și oștirea celorlalți îngeri buni care îl urmează și care îi se aseamănă, precum și pe Duhul cel profetic. Noi îi respectăm și ne închinăm lor, cinstindu-i în duh și în adevăr, și stăm la dispoziția oricăruia ar voi să afle ceva cu privire la ei, ca să-l învățăm din belșug, precum și noi înșine am fost învățați. Dar poate că va zice cineva, iată, unii dintre cei care au fost arestați s-au dovedit a fi răufăcători. Desigur că pe mulți de multe ori îi veți găsi astfel, când vă veți apuca să cercetați viața celor învinuiți. Dar voi nu îi veți condamna doar pentru un simplu denunț care s-a făcut împotriva lor. În genere, noi mărturisim și aceea că, după cum la elini cei ce învață cele plăcutelor se intitulează cu un singur nume, acela de filozofi, deși învățăturile lor se bat cap în cap una cu alta, tot asemenea și numele comun al acelora dintre barbari, care au devenit și sunt socotiți înțelepți, este unul singur, căci toți sunt numiți creștini. Pentru aceasta, noi cerem să fie judecate faptele tuturor acelora care sunt denunțați înaintea voastră, pentru ca cel ce va fi dovedit cu vreo nedreptate să fie pedepsit ca atare, iar nu ca creștin. Iar dacă cineva se va dovedi că nu îi se poate imputa nimic, să fie absolvit ca creștin, care nu a săvârșit niciun lucru rău. Noi nu vă cerem să pedepsiți pe denunțători, căci acestora le este de ajuns răutatea lor firească și necunoașterea celor bune.